Salutare toată lumea, numele meu este Edi și astăzi ne jucăm Sampu. Da. Pe serverul Bizone, parcă. Așa se numea, sigur. Da, și e un server destul de drăguț. Da, să vă uitați la episoadele 1 și 2 să vedeți cum este serverul. Haideți să facem o misiune la tracker. Ce mașină are ăla, e urâtă rău. Cosmin, ia-mă și pe mine. Pam, pam. Mamă, ăsta a venit cu avionul la tracker. Vii tu cu avionul la tracker, bă. Slash work. Slash work. Bă, n-am scris bine. Work. Comerț select. E cel mai ușor drumul ăsta și se câștigă câte 415. E ușor. Numai pe ăsta îl fac eu de obicei pentru că câștig mult. Strâng bani pentru un Phoenix. Oh, da. Da, mai am ceva. Bă, m-a împins ăla de la spate. Bă, ce prost, bă, mă împinsese de la spate. Bă, acum cred că mă tot urmărește ca să mă întoarcă. Bă, ce copil. Ce copil. A, nu ne mai urmărește, ok. Intrăm în tunel. Un tunel cu o piatră asta. Ia uite-l și pe ăsta, bă, blochează tot drumul, bă, te bagi aici tu ca... Na, din cauza lui. Bă, uite ce mi-a făcut, băi, frate, bă, ce copil nebun. Uite, frate, ce mi-a făcut. M-a făcut să-mi pierd remorca. Bă, ce om, bă, ce om. N-am mai văzut așa om. Și cum o întorc aici? Măcar dacă o iau, nu știu cum să o întorc. Am luat-o, dar cum o întorc acum? Ai de capul meu, ce mi-a făcut, bă, ce mi-a făcut ăla. Te pui tu în fața drumului, uite, acum îl blochez pe ăla. Bă... Haide... Gata, frate. Bă, dă-i mă chicul ăsta, e praf. Bă, cum am pierdut-o, frate? Mă lași. Bă, ce... Cum am pierdut-o, bă? Cum am pierdut-o? Nu înțeleg. Bă, mă lași. Da. Dar ce se întâmplă? Din cauza lag... Dar n-am lag, mă, ce naiba. Uite. Din cauza lupul ăsta a început. Uite, acum... Pun pauză până o iau. Pun pauză și revin. Ok, am revenit.
trebuit să mă duc înapoi la tracker, pe jos, n-aveam mașină și să iau altă remorcă, pentru că mă gliciuisem în perete. Da. Asta a trebuit să fac. Cred că mi-a luat o jumătate de oră. Mamă, frate, dar copilul ăla, dacă nu se punea el acolo... Oh. Frate, dar a trebuit să merg eu înapoi, bă. A trebuit să stau o jumătate de oră. Băi, frate, dar nu înțeleg. La ăștia care stau fecați și încurcă drumul, ar trebui să le dea kick dacă stau mai mult de 10 minute, nu de o jumătate de oră. Că, de exemplu, dacă nu poți să treci și trebuie neapărat să te duci undeva, n-ai ce să faci. Adică adminul trebuia să-i dea kick lui el ăla. Dar a ieșit el singur. Frate, ce m-a enervat ăla atunci. Mă rog, să ne continuăm drumul, mai sunt 7 kilometri. O să... Serios. Credeam că am scăpat. Cred că merg... Ce era să intre ăla în mine? Cred că merg prea tare, adică merg prea tare cu tirul, ar trebui să mai încetinesc. Nu știu. Eu zic că merg binișor. Ar trebui să merg mai încet, nu știu. Să o las mai moale, că așa pierd remorca imediat. Și nu e bine. Ia uite poliția ce-l aleargă pe ăla. Îl aleargă pentru că are wanted, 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 wanted. Eu aproape niciodată n-am avut wanted. Cel mai mult wanted a fost de 2 steluțe sau una, nici nu sunt sigur. Pentru că mie nu-mi place să fac lucruri rele, să împusc, să astea. Mie îmi place să fac bani. Să-mi iau Phoenix. Infernusul costă prea mult, frate. V-am mai zis odată. Costă prea mult dacă... Adică trebuie să fac o grămadă de drumuri ca să mi-l iau. Așa mai bine strâng imediat așa 200.000 și mi iau Phoenix. Arată super. Uite și pe ăsta, bă, pleacă, mă. Ok, trebuie să intrăm aici. Au. Și gata. O să încerc să mă omor, pentru că mi-am făcut o chirie la o casă unde e fix lângă tracker. Și acum bă, mă rog, da, și vreau să încerc să mă omor ca să nu mai stau acum să mă duc până acolo, dar nu știu unde să mă omor. Mai bine mă duc în apă, aici parcă erau... Mi se pare... caut o... uitați, mă duc în apă. Și mă nec. Și așa o să mai avem timp să mai facem o misiune de tracker, să mai încercăm. Stați un pic să văd cât am filmat. Nu mai am timp. Da, deci cam acesta a fost videoul. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like. Și ne vedem data viitoare.